Pare incredibil, dar există și oameni care se gândesc să renunțe gratuit la bunurile pe care nu le mai folosesc. Și atenție, vorbim chiar și de aparate electrocasnice, mobile sau telefoane mobile, iar mai nou nu le lasă pe marginea drumului sau la ghena de gunoi, ci le donează online. Cei mai intuitivi dintre români au și dezvoltat un fenomen al site-urilor de acest gen, cum e și donațiionline.eu. Printre ambalaje, peturi, bucureștenii mai lasă pe marginea drumului și geamuri. Cine nu are acasă, le poate lua. Am trecut la complex și le-am văzut aici. Și le luați acasă? Da. La ce le folosiți? La foc. Nu e mult, dar pentru pensionarul apăsat de griji și cu pensia tăiată e mană cerească. Imaginea e totuși dezolantă și în plus arată o capitală plină de gunoaie. Așa că Laurențiu propune o metodă contemporană pentru a face curățenie, donațiionline.eu. E un site unde fiecare poate să renunțe la lucrurile pe care nu le mai folosește și în același timp poate să facă un gest caritabil. Utilizatorul pune anunț și decide dacă va pune o dată de contact, gen adresă de mail, telefon sau nu. Cel care este interesat de ofertă postează un comentariu la anunțul respectiv. La început a fost mai greu, dar acum, sub sloganul reacționează, reciclează, refolosește, site-ul e tot mai accesat. M-am gândit că probabil că sunt persoane care au nevoie de lucrurile pe care eu nu le mai folosesc și m-am gândit să donez tot ce nu mai folosesc, tot ce țin de o perioadă de, știu eu, o lună, 2, 3, cum ar fi un telefon mobil, un aspirator. Este accesat în medie de 150-200 de persoane care intră zilnic pe el. Anunțuri, în momentul de față, văd că chiar s-a mai înregistrat unul. Iar ideea e cât se poate de caritabilă, nici vorbă deocamdată de afacere, pentru că pe site găsiți doar oferte și nu publicitate. De câștigatul nu câștigi nimic, câștigă doar cel care își dorește lucrul respectiv. Din site-urile astea se pot câștiga, să spunem așa, bani doar dacă ai avea o reclamă conexă anunțului respectiv. Pe daugratis.ro găsiți și ce nu ați visat, chiar și servicii de reparații calculatoare sau de amenajări interioare. Iar pe lucrurigratis.ro puteți găsi de la acvarii cu peștișori până la tricouri sau reviste.